Ne aflăm astăzi în centrul nostru istoric pentru a fi împreună de manifestarea dedicată Zilei Naționale a României. Se împlinesc 99 de ani de la marea unire de la 1 decembrie 1918. Ziua de 1 decembrie 1918 este cea mai mare sărbătoare istorică a tuturor românilor de pretutindeni. Ziua de 1 decembrie 1918 este o zi binecuvântată, o zi în care simțim și vibrăm sentimentul de unitate națională, de dragoste față de popor, față de țară, față de pământ românesc. Ziua de 1 decembrie este un moment de o mare încărcătură istorică, este un moment foarte important pentru țară, este un moment înălțător pentru toți românii. Ziua de 1 decembrie este momentul în care am reușit să ne creăm identitatea noastră națională. Ziua națională este un moment de reflecție, un moment de comemorare pentru tot ce înseamnă patrioții noștri, istoricii noștri, care au făcut posibilă Marea Unire de la 1 decembrie 1918. Noi, cei de astăzi, avem datoria de onoare de a da solemnitatea necesară Zilei Naționale, de a da importanța necesară Zilei Naționale, de a da respectul necesar Zilei Naționale. Noi, cei de astăzi, avem datoria de onoare de a aduce în actualitate cultura noastră, tradiția noastră, istoria noastră locală și națională. Noi, cei de astăzi, avem datoria să transmitem aceste valori istorice copiilor și nepoților noștri. Noi, cei de astăzi, reprezentanții instituțiilor publice, familia, avem datoria de a insufla copiilor noștri patriotism, respectul față de tricolorul național, respectul față de țară și pământ românesc. Deju este o localitate aflată la confluența Someșurilor, unde de-a lungul timpului s-a scris istorie. Am avut mari oameni de stat, mari istorici, care au fost prezenți la marile manifestări istorice și momente istorice a poporului român. Vorbim de 1 decembrie 1918, unde cei trei corifei, Alexandru Vaida Voivod, Ștefan Ciciopov, Teodor Mihali, alături de cardinalul Iuliu Hosu, au făcut front comun cu mari patrioți români la Marea Unire de la 1 decembrie 1918. Ne bucurăm că am avut reprezentanți ai orașului nostru, a comunității noastre, la acest mare act și important act istoric. Noi, cei de astăzi, avem datoria de a respecta tot ce înseamnă efortul celor care au înfăptuit Marea Unire. Din respect față de această dorință a marilor patrioți, Ziua Națională trebuie să ne găsească uniți în jurul interesului comunității noastre, să ne găsească uniți în jurul interesului național. Acesta este rolul nostru. Iar pe urmă noi, instituțiile statului prezente la manifestare, toți împreună să facem tot ceea ce depinde de noi să putem dezvolta comunitatea noastră. Vrând nevrând, istoria se va scrie, pozitiv sau negativ. Noi avem datoria de onoare și morală să facem ceva pentru noi, pentru comunitatea noastră, pentru istoria noastră. Doresc împreună cu dumneavoastră să continuăm marile proiecte investiționale pe toate liniile, până de cultură, educație, sănătate, agrement, infrastructură, pentru că acestea ne sunt utile și istoria le va consemna. Doresc în finalul acestei alocuțiuni să mulțumesc tuturor celor care sunt prezenți alături de noi, au fost prezenți tot timpul la activitățile culturale, la manifestările istorice a orașului nostru. Mulțumesc în primul rând armatei,
care ne-a făcut onoarea de a ne reprezenta la marile operațiuni de menținere a păcii. Ne bucurăm și suntem cu sufletul alături de ei. Mulțumim la fel tot ce înseamnă cultelor religioase. M-am bucurat foarte mult că astăzi am demarat manifestările noastre dedicate Zilei Naționale cu depunere de coroane la cardinalul Iuliu Hosu, unde cei doi protopopi, ortodox și greco-catolic, au fost împreună. Și revenim, iată, după 99 de ani, când în fața adunării din Alba Iulia, cardinalul Hosu, episcopul Hosu de atunci, greco-catolic, s-a îmbrățișat cu episcopul ortodox Miron Cristea și au dat exemplu de frăție și de unitate națională. Acest lucru, iată, se repetă și vă transmite tot respectul nostru, pentru că așa trebuie să fim uniți, indiferent de confesiune religioasă, indiferent de partid politic. Trebuie să simțim că suntem cu toții români. Vreau să mulțumesc instituțiilor publice, plină de învățământ, care au făcut tot ce e posibil pentru o educație a copiilor noștri la standardele europene. Mulțumesc instituțiilor de siguranță națională, poliției, jandarmeriei, pompierilor, tuturor celor implicați în activitatea comunității noastre. Nu pot să nu mulțumesc agenților economici, pentru că orice comunitate are nevoie de agenți economici, are nevoie de dezvoltare și ei sunt baza și suportul dezvoltării comunității noastre și felicit că sunt prezenți la această întâlnire. La fel, doresc să felicit și să apreciez presa, pentru că sunt formator de opinie și au fost cu bune cu rele alături de comunitatea noastră tot timpul. Nu în ultimul rând, doresc să mulțumesc cu mult respect și considerație tuturor dejenilor care i-am simțit aproape alături de manifestările noastre și i-am simțit că doresc să facem ceva împreună pentru viitorul localității noastre, pentru viitorul copiilor și nepoților noștri. Am lăsat la urmă tot ce înseamnă aleșii locali, naționali. Le mulțumesc tuturor, domnului deputat, domnului secretar de stat, domnului consilier județeni și locali, care împreună cu administrația locală au făcut tot ce au putut pentru a susține marile proiectele adejului. Le mulțumesc tuturor celor care într-o formă sau alta au ajutat comunitatea noastră locală. Vă mulțumesc încă o dată tuturor, vă doresc din suflet la mulți ani, dragi degeni, la mulți ani, România! Dintre ești pe toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorul de viață, vino și te sălășluiește într-un noi și ne curățește pe noi de toată întâlnăciunea și ne mântuiește bunurile sufletele noastre.
n-am avut.